Bună seara și bine ați venit la emisiunea Afaceri, Oameni și Valori. Numele meu este Iulius Dumitru și astăzi avem un invitat special în persoana domnului profesor Stelian Brad. Domnul Stelian Brad este profesor de robotică și de ingineria inovației la Universitatea Tehnică din Cluj. Bună seara, domnule profesor, dacă mă auziți. Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Bună seara, este o mare onoare pentru noi să vă avem invitat. Să știți că aceasta este după emisiunea pilot care a avut loc săptămâna trecută. Este prima emisiune în care eu sunt moderatorul și am ținut să vă am pe dumneavoastră pentru că vom avea multe de discutat și ascultătorii noștri vor avea prilejul și ocazia să învețe câteva lucruri importante de la dumneavoastră. V-aș ruga... Ne vom strădui. Ne vom strădui, cu siguranță. V-aș ruga să ne faceți, să vă prezentați foarte pe scurt dumneavoastră, cel mai bine decât să vă prezint eu, și încet, încet să abordăm problemele. Vă rog, domnule profesor. În câteva cuvinte, primul rând sunt apropiat de ce înseamnă ecosistemul Bistriței, asta așa, ca o chestiune de suflet, și mă bucur că pot să interacționez și cu ascultători din Bistrița cu această ocazie. Viața mea sau destinul meu a fost legat în paralel de activitatea academică și cea privată. Am mers în paralel de-a lungul ultimilor 20 și ceva de ani, atât în componenta antreprenorială, în industria software, pe de o parte, și pe de altă parte în Universitatea Tehnică. Am evoluat profesional în zona roboticii. Din 2005 am dezvoltat și, adică pentru prima dată în România, partea de cercetare în domeniul inovării, cu foarte multe proiecte, peste 150 de proiecte în zona cercetării. Coordonez de mai bine de 14 ani programul de studii în robotică la Universitatea Tehnică din Cluj-Napoca. În ecosistemul de IT din Cluj sunt puternic implicat, prezidez clusterul Cluj IT și hub-ul de inovație digitală D4 Society. Sunt prins în multe activități pe plan european, președintele Asociației Europene pentru Inovație Structurată, în mai multe grupuri de lucru la nivelul unor inițiative din jurul Comisiei Europene, în domeniul inteligenței artificiale, în domeniul securității cibernetice și a inovării. Cam acestea ar fi în câteva cuvinte și foarte apropiat și de fenomenul național, din perspectiva dezvoltării și competitivității economice pe mai multe paliere, inclusiv în coordonarea unor proiecte care au legătură cu dezvoltarea sau creșterea performanțelor prin digitalizare în administrația publică locală. Aș vrea să vă întreb în acest context, cum vedeți mediul antreprenorial în general în România și în special antreprenoriatul tânăr, care vine puternic din spate, din câte știu și eu. Spuneți-ne, vă rog, cam o prezentare de ansamblu a acestei mișcări antreprenoriale în România, dacă puteți. Știți, da, orice fenomen are o curbă de evoluție și evoluția aceasta depinde foarte mult de contextul în care se desfășoară activitățile. Din acest punct de vedere, este clar că avem o specificitate în România. O problemă sau, să zic așa, o provocare majoră în ce privește antreprenoriatul sau specificul antreprenoriatului în România este dificultatea de acces la capital și în special la capitalul de risc. Inovațiile sunt mult mai mult decât idei interesante sau este mult mai mult
decât o competență tehnologică. Este vorba despre un ecosistem care să susțină, care să motiveze în diverse etape de evoluție a unei afaceri inovative, o afacere care implică foarte mult risc, evident. Noi aici avem o provocare în ce privește dezvoltarea componentei de suport. De aceea, sigur că și activitățile antreprenoriale sunt într-o oarecare măsură încorsetate de acest aspect și poate că nu au posibilitatea, curajul și nici elementele de inspirație ca să gândească foarte mare. Sunt excepții pe care sigur le-am văzut și noi, dar acele excepții cu care ne mândrim practic și-au originea tot în afara țării, atâta că persoanele în sine s-au gândit să plaseze afacerea mai degrabă pe teritoriul nostru, dar sunt practic conectați global la resurse ca să reușească. Și cu toate acestea, uitați, avem deja primul unicorn despre UiPath este vorba. RPA au inventat aproape un domeniu de activitate. Cunoașteți, bănuiesc, Sigur destul că de da. bine firma. Este probabil că unul din puținii unicorni din Europa, nu vorbim de România. Este un complex de cauze favorabile, ca să spunem așa, cu multe, să spunem, și urcușuri și coborâșuri, dar cu o drăzenie din partea antreprenorilor și cu un moment propice în care s-au alineat niște astre. Discutăm despre excepții și, sigur, excepțiile sunt bune, însă trebuie să vedem ce facem cu cealaltă parte a segmentului antreprenorial. Aici avem o mare provocare, din punct de vedere instituțional, din punct de vedere, să zic, al unor elemente de susținere mai largă. Da, și cu toate acestea, tot ca un fel de excepție, din păcate, a crescut destul de mult suma capitalului de risc românesc, chiar disponibil pe piață. Sunt câteva fonduri cu capital de risc românești, undeva în jur de 7 spre 10, și numărul lor va crește pentru că și capitaliștii de risc, conducătorii fondurilor de investiții, și-au dat seama că este potențial. Revenind puțin, haideți să discutăm puțin despre ce ne oferă viitorul în ceea ce privește fondurile cu finanțare nerambursabilă. Discutăm, dacă stăm bine, să ne gândim undeva de Programul Național de Reziliență și Redresare și vorbim de cele 9 programe operaționale, din care, desigur, cel mai important ar putea să fie Programul Operațional Regional. Ce știți? Haideți să le luăm pe rând, să începem cu PNRR-ul. Ce știți mai nou sau ceea ce nu știm noi foarte bine despre PNRR? Știm că este aproape aprobat de către Comisia Europeană. Urmează ca președintele Comisiei Europene să vină în România undeva săptămâna viitoare și să ne anunțe bucuria semnării contractului. În primul rând, Programul Național de Reziliență și de Redresare vizează mai puțin componenta antreprenorială, adică se adresează mai puțin antreprenorilor, instituțiilor, organizațiilor private și vizează, în primul rând, instituții publice,
structuri sau alianțe legate de dimensiunea publică, pentru că însuși prin denumirea programului trebuie să punem în operă proiecte care să ajute țara să își revină mai repede în contextul unor potențiale situații de criză. Vorbim acum, sigur, despre criza aceasta medicală, pandemică, dar vedem semne ale multor altor crize care vor apare, în special ca urmare a schimbării climei, și trebuie să tratăm cu seriozitate acest aspect, chiar nu mai este o joacă, deși foarte mulți dintre noi sunt în etapa de negare încă a realității. În consecință, trebuie să vedem cum anume reușim să facem față acestor provocări care vor afecta, în primul rând, și componenta socială și cea economică. Exemple acestea de blocaj economic pot fi generate nu doar de pandemie, pot să fie generate și de astfel de calamități care scurtcircuitează anumite fluxuri în zona economică. Mai mult decât atât, ne confruntăm cu o criză de resurse și ne confruntăm și cu o criză legată de polarizarea anumitor activități pe lanțul valoric. Foarte multe competențe deja sunt concentrate în zona asiatică. Vedem că ne confruntăm cu criza semiconductorilor lor actuală. Deci nu mai există în Europa semiconductori, suntem dependenți de piețele asiatice și s-a discutat la modul cel mai serios și la nivelul Comisiei Europene de a regândi și a reconstrui această competență, inclusiv capacitatea de producție la nivel european. Este un exemplu care are legătură foarte clară cu această dimensiune a rezilienței. Asta înseamnă reziliență, ca să traducem pentru toată lumea, este o capacitate a unui sistem, a unei țări, a unei companii, a unei comunități de a-și reveni cât mai repede atunci când este supusă unor presiuni, atât din interior cât și din exterior. Redresarea, sigur că face referire la o redresare asociată cu criza prin care trecem, însă programul propus de către Guvernul României este plin de cuvinte frumoase, însă este o poveste frumoasă din punctul meu de vedere, greu realizabilă. Dacă ne gândim că noi în 2022 ar trebui să contractăm 70% din tot ce înseamnă buget alocat și ne raportăm la nivelul de pregătire a proiectelor la această dată, cu siguranță că vom merge într-o direcție în care să ne bucurăm că vom avea câteva proiecte bine pregătite, contează mai mult sau mai puțin dacă au sau nu legătură cu ideea de reziliență sau cu ideea de redresare, dar să putem absorbi acei bani. Deci asta va fi o mare provocare, pentru că de ce trebuie să contractăm o sumă atât de semnificativă în anul următor? Este un program care trebuie să aibă o finalitate până în 2026. Ori orice manager, orice persoană implicată în proiecte, chiar și în proiecte mai mici, își dă seama cu ușurință că este nevoie de timp să planifici proiectul, să-l implementezi, să-l finalizezi. Iar atunci când vorbim de proiecte de anvergură, pentru că multe proiecte care țin de reziliență sunt proiecte de infrastructură mare. Acolo complicațiile sunt semnificative. Mă gândesc și nu vreau să dau nume, de proiecte în care în 10 ani am reușit să construim 2 km de autostradă sau de șosea și avem astfel de ambiții. Deci sunt sigur dornic să reușim cu acest proiect, însă am mari îndoieli că vom avea și capacitatea
Sunt multe promisiuni, dar oamenii trebuie să înțeleagă și mai ales cei care administrează comunitățile. Mă refer aici la primării, consilii județene, că se află în fața unor mari provocări. Cu siguranță vor fi orașe sau consilii județene mai bine pregătite și poate că au deja proiectele, studiile de fezabilitate pregătite ca să le și pună în operă. În majoritatea cazurilor cred că vor avea provocări care vor trebui depășite. În ce privește programul operațional regional, eu consider că ceea ce se întâmplă la noi în regiune este cu plus, este un lucru bun. Adică vreau să laud ceea ce face Agenția de Dezvoltare Regională Nord-Vest la noi în regiune, modul aplicat în care încearcă să identifice proiectele fezabile, să comunice în teritoriu, să consulte părțile interesate. Nu o fac decât la modul cel mai sincer. Deci este vorba aici de o bună practică și de o dorință de a reuși până la urmă. De altfel, regiunea de Nord-Vest întotdeauna s-a calificat și în exercițiile anterioare pe primul loc în România la absorbția fondurilor nerambursabile. Doar că de data aceasta avem o serie de provocări de natură, să spun, a obiectivelor în care sunt direcționați acești bani, aceste fonduri. Trebuie să ne aliniem la prioritățile Uniunii Europene, suntem membri în acest club și practic ar trebui să adoptăm și obiectivele de prioritate ale Uniunii Europene. Probabil că în multe privințe România încă nu este pregătită pentru acele provocări, dar uneori trebuie să și inovăm, adică să reușim să ardem niște etape. Aici problemele sunt mai complexe, fiindcă țin și de dimensiune culturală, nu doar de natură tehnică. Am putea identifica niște linii de finanțare din port, de exemplu, Da. pe care antreprenorii să le poată accesa într-un viitor cât de cât apropiat? Apropiat, nu știu ce înseamnă pentru dânsi și apropiat, dar mai repede de 2023 nu vor putea să acceseze niciun fond. Asta ca să nu aibă, să nu-și facă iluzii. Pentru că vorbim acum pentru prima dată de o descentralizare a fondurilor regionale, vorbim de fapt de 8 autorități de management. Până acum, programul operațional regional era administrat la nivel central. De această dată, după mai multe încercări în care s-a încercat blocarea, totuși, până la urmă s-a reușit un pas important, zic eu, să creăm strategii de dezvoltare regionale care au legătură cu competitivitatea economică specifice fiecarei regiuni a țării. Nu putem să avem aceleași priorități în Tulcea, cum avem, de exemplu, în Bihor. Este alt relief, alt context, altă poziționare geografică și așa mai departe. Deci, din punctul acesta de vedere, este foarte bine, însă apare ca și consecință un proces în care aceste autorități de management, în cazul acesta, vorbim despre tot despre Agenția de Dezvoltare Regională Nord-Vest, trebuie să fie auditate de către comisie și trebuie să primească girul că este capabilă și pregătită să administreze programul. Ori acest demers are anumite etape birocratice și probabil că mai repede de vara anului viitor nu vom obține undă verde. Cu toate acestea, din ce informații țin, personalul din cadrul Agenției de Dezvoltare Regională Nord-Vest lucrează în paralel la pregătirea ghidurilor ca să nu mai aibă o abordare serializată, serială. Și în momentul în care vor fi
îndreptățit să administreze aceste fonduri, să poată lansa cât mai repede ghidurile în consultare și să le lanseze apoi, în timp cât mai scurt, apelurile pentru finanțare, sperând că partea a doua anului viitor, înspre toamnă, să avem astfel de apeluri deschise. Pentru antreprenori există o componentă, o prioritate la nivel regional care ține de digitalizare și de afaceri inovative. Este strâns legată de un concept care la nivel european poartă denumirea de specializare inteligentă. Eu aș traduce ca un fel de specializarea tipurilor de inovații care le faci într-o regiune. Și pe această componentă, sigur că vor fi lansate mai multe apeluri, însă există și aici o specificitate pentru a obține aceste fonduri. În sensul în care nu mai este ca și înainte, avem orice fel de afacere, trebuie să fie afaceri conduse de activități de cercetare, în care să demonstrezi că ai rezultate cu potențial de a fi internaționalizate, în care, într-adevăr, o componentă importantă din buget este dedicată cercetării aplicative. Și pe baza unei dovezi a maturității soluției și validității ei în piața țintă, poți să treci la o etapă ulterioară în care să primești finanțare pentru partea de capacitate de producție. Există o condiționare, practic, între rezultatele obținute în zona de cercetare, inovare și componenta de suport pe partea de producție. La fel, dincolo de aceste aspecte de afaceri inovative, vor fi finanțări care vor susține agenții economici pentru a-și digitaliza activitatea din organizație. Mă refer aici la toate palierele care țin de digitalizare, nu doar ideea să mai cumpărăm niște aplicații software, ci mai degrabă capacitatea de a conecta echipamente, oameni, pentru a putea colecta date și apoi a putea să te conectezi în spațiul acesta virtual, inclusiv la nivel de desfacere, la nivel de relații cu clienții, relații cu furnizorii și, de fapt, să fii conectat pe lanțul valoric, depinde acum fiecare ce afacere vrea să dezvolte. Vor fi și fonduri alocate pentru startup-uri și pentru afaceri inovative. Pentru prima dată, la noi în regiune, se va crea un fond, ca menționat despre fonduri de risc, da? Din acest buget va fi o parte destinată pentru finanțarea afacerilor cu risc. Vor fi încurajate instituții care să fie administratori de granturi. Cu alte cuvinte, putem să discutăm despre o distribuție în teritoriu, acolo unde există potențial, interes și dovadă de capacitate de administrare, de a nu mai ține bani într-o zonă centrală, cum ar fi, de exemplu, la ADR, ci în colaborare cu ADR Nord-Vest să existe administratori de granturi în teritoriu. Astfel de administrator pot să fie administrațiile publice locale, pot să fie camere de comerț și industrie, pot să fie universități chiar. Doar singura cerință e să facă dovada capacității de a administra fonduri semnificative, dar se supune unei rigori birocratice și unor audituri periodice. Asta este cealaltă parte a monedei, cum s-ar spune. Da. Da, este o abordare inovativă, însăși, În această fine, sigur că inițiativă. da. Înainte de a trece mai departe, o să
Mă scuzați puțin, Paul, nu mai văd pe monitoare, au căzut ambele. Te rog eu frumos să... Eu nu mai văd pe monitoare nimic. Bun. În ceea ce privește celelalte programe, domnule profesor, celelalte 8 din 9, care dintre celelalte ar fi cât de cât abordabil pentru antreprenori? Pentru antreprenori, da, da. Există, aș spune, acum ar fi două, dar în mod special pentru antreprenori mai important ar fi un program care sună destul de urât, așa, ca și acronim, POCIDIF. POCIDIF. Un program, da, deci, ca să ne aliniem diverselor concepte, termeni practicați în Uniunea Europeană, îi traducem și, pe urmă, avem lucruri foarte interesante. Dar, în esență, ca să simplificăm lucrurile, e vorba despre un program operațional care va finanța activități de inovare și digitalizare, doar că vor fi aceste finanțări administrate de la nivel central. Cu alte cuvinte, vorbim despre o strategie națională de specializare inteligentă, care are identificate mai multe domenii în care România își propune să facă progrese și unde sigur că vor fi apeluri pentru afaceri inovative care să dezvolte tehnologii cu o aplicabilitate mai mult pe orizontală. De exemplu, vrem în agricultură să introducem monitorizarea de la distanță cu senzori a producției agricole, a unor intervenții, vorbim de o agricultură inteligentă. Și cine va veni cu tehnologii de monitorizare, de scanare, de colectarea datelor de distanță, va putea să aplice probabil astfel de programe. La fel, pentru se vor crea și pe acea linie fonduri care să administreze sau să susțină partea de risc a unor afaceri sau să co-garanteze astfel de inițiative. Din punctul acesta de vedere, este programul cel mai potrivit. Sigur că este la o anumită etapă de pregătire a măsurilor. Nu discutăm, din păcate, de o formă finală a acestui program. El mai poate comporta și mai comportă de fiecare dată anumite ajustări. Încă strategia națională pe specializare inteligentă nu a ajuns la forma finală. Suntem în etapa în care au fost definite domeniile, s-au identificat priorități, s-au finalizat consultările la nivel național cu părți interesate, urmând ca acum să existe o decizie asupra priorităților care vor fi și luate în calcul dintr-o, să zicem, un set mai larg de priorități propuse, urmând ca apoi să avem o strategie națională pe specializare inteligentă și ea să fie baza direcțiilor în care vom putea să accesăm aceste fonduri, din punct de vedere a afacerilor inovative. Da, se pare că va mai dura totuși, până când vom avea primele apeluri deschise și să putem, da, concret deci, să luptăm pentru bani. Oamenii trebuie să-și pregătească. Vă spun experiența care am avut-o și în exercițiu anterior, în care am oferit asistență mai multor companii care au aplicat pentru astfel de finanțări. Trei ani de zile am făcut și refăcut în diverse variante și etape proiectele. Pe urmă am ajuns să fim în
grupul de 5 proiecte reușite și încă din luna decembrie așteptăm să semnăm un contract. Lucrurile nu stau, piața se mișcă. Lumea trebuie să înțeleagă, și mă refer aici și la cei care administrează aceste programe, că dacă ele nu vor fi aliniate la viteza cu care, la dinamica cu care se întâmplă lucrurile în piață, atunci la un moment dat vom decide să nu le mai absorbim. Și am un exemplu, fără să nominalizez, de proiect reușit, dar așteptând după aceste fonduri, între timp a venit un fond de investiții din Franța, i-a finanțat, le-a cerut exclusivitate și au plecat din România în Franța pentru că nu au putut să mai aștepte după aceste fonduri. Există acest risc și unul foarte mare, de aceea trebuie să existe și să zic așa, o colaborare foarte strânsă între toate părțile interesate. Eu sper foarte mult și cred că ce va veni pe componenta de program operațional regional va funcționa bine, pentru că am văzut care e mentalitatea, care e starea de spirit acolo și dorința de a face lucruri. Nu pot să fiu atât de optimist în ce privește modul în care vor fi administrate programele operaționale sectoriale. Spuneți-ne, domnule profesor, incubatoarele, acceleratoarele și alte structuri de sprijin ale afacerilor au vreo șansă în viitorul cadru financiar? Da, printre, să zic, proiectele finanțabile se încadrează și această categorie. Există chiar o serie de proiecte propuse în acest sens, niște expresii de interes mă refer, pentru că de foarte multe ori oamenii confundă, neînțelegând care sunt aceste mecanisme birocratice cu fondurile publice. De multe ori își imaginează că dacă li s-a solicitat, nu știu, o fișă, deja și a anunțat că este într-o anumită listă scurtă, deja unii au percepția că acela a fost proiectul și că este aprobat. Nu, sunt etape în care consultăm sau se consultă piața vis-a-vis de intenții, potențial, motivație și apoi, sigur, cum v-am spus, mai repede de 2023, să nu sperăm că vom intra în linie cu aceste apeluri. Și după aceea va mai dura probabil încă un an până o să încep contractarea. Așa că trebuie să ne suflecăm mâinile pentru a munci undeva în 2024. Da. Din păcate, speram ca de data asta să fim mai aplecați asupra problemelor, dar nu. Haideți să vedem, toată lumea și-a propus, pentru că întâmplător fiind membru Consiliului Național de Monitorizare a Programului Operațional Regional, mă refer la exercițiu curent, m-a asistat la foarte multe discuții între reprezentanții Comisiei Europene, reprezentanții României și permanent s-a pus problema că trebuie să începem să pregătim lucrurile din timp. Și s-a început la un moment dat destul de bine, atâta că de fiecare dată când accesăm niște bani, nu accesăm în orice condiții, se negociază anumite criterii de absorție, se numesc condiționalități. Adică îndeplinești niște lucruri, poți să accesezi banii, nu le îndeplinești și îndeplinirea acestor condiționalități sunt legate de existența unor strategii în anumite zone, de crearea unor premise favorabile în altă direcție și așa mai departe. Ori dacă România nu își face temele adecvat, chiar dacă Comisia Europeană este dornică și dispusă să ne pună la dispoziție banii, tocmai că nu-i accesăm. În momentul în care pe tapet a apărut PNRR-ul, acest program
de recuperare și reziliență, toată lumea a pus deoparte tot ce înseamnă, tot ce înseamnă absolut, tot ce înseamnă fonduri structurale și s-a concentrat pe acel program, sigur, odată din condiții de urgență, dar a fost și o altă componentă, spun eu, chiar politică, profund politică, pentru care i-a fost asigurată prioritate. Cu toate acestea, va veni cineva, nu, să ne anunțe vestea bună, spunea săptămâna viitoare, dar există criterii de confidențialitate vis-a-vis de condițiile în care au fost negociate aceste elemente de absorpție. Aceste lucruri românii nu le știu. Programul este prezent, îl putem accesa pe internet, însă clauzele contractuale sau unele clauze sunt confidențiale. N-am Aici știut. avem o problemă cu transparența. Nu ați știut, dar suntem în Este această firesc? paradigmă. Este normal așa ceva? Nu cred. Este absolut nefiresc. Este absolut nefiresc. Teoretic, n-ar trebui să fie. Sigur, aceste angajamente țin de îndeplinirea unor sau respectarea și îndeplinirea unor condiții din partea Guvernului României. Știți, reziliența și redresarea, că vorbim de reforme, în esență, va aduce și măsuri nepopulare pe care mediul politic nu dorește să le facă publice. Înțelegeți? Înțeleg. Înseamnă că ce le spunem antreprenorilor în cazul acesta? 2024 este departe, foarte departe. Problemele sunt aici, acum. Da, eu tot timpul am fost pe principiul că aceste fonduri trebuie să le tratăm ca și cireașa de pe tort. Așa Noi e. trebuie să ne facem un plan în care să căutăm întotdeauna opțiuni și căi alternative pentru ambițiile noastre, iar în momentul în care apar și astfel de resurse, evident, să accelerăm într-un fel strategia care o avem. Dar cea mai mare greșeală este să stăm și să așteptăm venirea acestor fonduri. Trebuie să ne debarasăm de, sincer o spun, de această, nu spun mentalitate, dar a fost creată o anumită cultură a așteptărilor la noi în țară, promovată și de mediul politic pentru câștigarea de capital, dar dacă ne uităm în spate, putem să înțelegem din traseul trecutului până în prezent și cum va merge viitorul, pentru că dacă facem lucrurile cum le-am făcut ieri, nu putem, cum spunea cineva, să ne așteptăm la efecte miraculoase mâine. Tot aceiași politicieni avem, nu? Tot aceiași decidenți, mai mult sau mai puțin, cu aceleași practici, cu aceleași, să zic, limitări din punct de vedere al mecanismelor instituționale, unde avem o carență masivă în zona reformelor, din zona administrativă, în plan administrativ. Se vorbește mult despre digitalizare, dar să fim serioși, la nivelul unui guvern, ministerele nu au datele interoperabile, nu pot să comunice între ele, nu pot să-și împărtășească informații, nici nu doresc mulți să facă acest lucru. În consecință, cum să reușim apoi să desfășurăm aceste lucruri la nivel mai jos sau să creadă cei care sunt mai jos să aibă un model în care să inspire. Avem insulițe aici și acolo, dar cum se spune că o floare nu se face primăvară. Da, și eu am explicat de fiecare dată antreprenorilor care m-au întrebat, le-au explicat ca aceste finanțări nerambursabile să le trateze ca o ultimă variantă de finanțare, pentru că
Dacă vor fi, e binevenită, dacă nu va fi, nu. Eu am văzut cazuri tragice de oameni care au urmărit până în pânzele albe și au rămas fără nimic până la urmă. Sunt astfel de situații în care abordarea este îngrozitor de nefericită. Dar, da. Aici aș vrea să mai fac o completare pe care tot așa am constatat-o ca și atitudine. Trebuie să înțelegem și un mesaj foarte sincer care îl adresez celor care ne ascultă sau ne vor asculta dacă emisiunea e înregistrată. Nu va mai merge pe principiu că operăm cu două adevăruri. Adică scriem într-un proiect ceva pentru că așa se cere, dar eu am nevoie sau îmi imaginez că vreau altceva și încerc să fac o anumită fentă. Nu. Lucrul acesta s-a încheiat. România a avut 14 ani în care, în acești 14 ani, Comisia Europeană a fost mai permisivă, să spunem așa, cu noi. Și în acești 14 ani noi ar fi trebuit să facem multe lucruri. De exemplu, în 14 ani trebuia să rezolvăm incubatoarele de afaceri și parcurile științifice. Nu le-am făcut. În 14 ani trebuia să avem rezolvată problema autostrăzilor. Nu am făcut-o. De exemplu, în programele noi, România nu va mai primi bani pentru master planul pe autostrăzi. S-a încheiat. Am asistat chiar eu, am fost de față când i s-a spus foarte clar să nu mai veniți cu astfel de lucruri. În engleză, cheat înseamnă a înșela. Ne-ați înșelat de nenumărate ori, așa li s-a spus. În consecință, nu mai aveți ce căuta, vom finanța strict acele culoare care sunt de interes pentru Uniunea Europeană. Punct. În rest, căutați alte canale, alte resurse. Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că pe obiectivul care ține de mobilitate și comunicare, toate consiliile județene, toate județele și administrațiile s-au înghesuit și-au creat presiuni politice ca banii să fie alocați doar pe drumuri județene și altele legate de infrastructură de bază, pentru că pe programul sectorial nu vom mai primi astfel de bani, pe astfel de proiecte. În consecință, tot ce a fost legat de comunicarea în bandă largă. Ne-am tot lăudat că suntem pe locul X în lume la capitolul conectivitate la internet. Vă asigur că în scurt timp o să fie iarăși cotaș, pentru că, da, investițiile în astfel de infrastructuri de comunicații în străinătate și-au încheiat ciclul de viață și acum încep să le reînnoiască. Ori noi am alocat zero, zero buget pentru comunicare în bandă largă, un lucru absolut revoltător după ce s-a lucrat la fundamentarea acelui program. Iar ulterior, când s-a văzut această, să zic, anomalie, au spus, ok, nu mai punem, că nu mai avem posibilitatea să alocăm buget în programul sectorial și să găsească soluții regiunile ca să includă și astfel de proiecte. Ori la nivel regional deja lucrurile erau direcționate în altă parte și nu se va întâmpla mare lucru nici în această zonă. Deci, astea sunt realitățile cu care ne confruntăm. Concluzia este că de foarte multe ori între interesele imediate din diverse zone și o, să zic, componentă de viziune care ne obligă să o luăm în calcul pentru că suntem membri în Uniunea Europeană, acestea nu converg. Și de aici toate aceste, să spun, disfuncționalități și apoi dificultăți în absorbția fondurilor. Am înțeles, domn profesor. Antreprenorii sunt convins că vor găsi, tocmai pentru că sunt antreprenori și au acest spirit de aventură încastrat în activitatea lor, vor găsi până la urmă variante de finanțare
mai ales că este o piață liberă, până la urmă, fondurile de investiții sunt pregătite, au bani, sunt bani, vă spun, sunt bani serioși la Da. bătaie. Nu sunt atât de multe proiecte adevărate care să atragă banii aceștia, însă bani sunt și au fost dintotdeauna și vor mai fi. Aș vrea să vă mulțumesc, domnule profesor, pentru aceste informații absolut inedite și cele mai multe bune și mai puțin bune. Vă mulțumesc foarte mult pentru participarea la emisiune. Sper să ne vedem și față în față, ori în Bistrița, ori în Cluj, cât de repede. Vă mulțumesc foarte mult. Și eu vă mulțumesc pentru invitație, cu toată sinceritatea o spun și mă bucur că mi-ați oferit acest spațiu de comunicare spre comunitate, spre oamenii din comunitate, spre antreprenori, în primul rând. Eu încurajez să nu renunțe la, din contră, să pregătească în anul acesta care vine. Să pregătească, cum a spus, proiecte serioase, proiecte care într-adevăr sunt focalizate pe inovații tehnologice la modul real, pentru că își vor găsi într-adevăr, într-o formă sau alta, suport în canal de finanțare. Da, și eu cred că până la urmă una dintre componentele selectării unui proiect este și maturitatea acesteia. Ori maturitatea înseamnă Bine. că ai lucrat la el o vreme, te-ai gândit măcar și ai făcut anumiți pași. Mulțumesc încă o dată, domnule Stelian Brad. L-am avut pe domnul Stelian Brad alături de noi cu foarte multe informații. Eu aș vrea să vă mulțumesc pentru atenție, stimați contribuabili, și să ne vedem cu bine la următoarea emisiune. Afaceri, oameni și valori. Eu sunt Iulius Dumitru și vă doresc o seară plăcută în continuare. La revedere!